De câte ori ai auzit pe cineva spunând că timpul vindecă toate rănile? Această frază a devenit aproape o mantră în societatea noastră, un răspuns automat pentru cei care suferă. Dar lasă-mă să spun o întrebare care îți poate schimba complet perspectiva. Și dacă această credință populară ne ține blocați în cicluri de durere care n-ar fi trebuit să existe niciodată, adevărul este că timpul de unul singur nu vindecă absolut nimic. Timpul doar îngăduie ca praful să se așeze, emoțiile să se domolească temporar și să învățăm să conviețuim cu durerea. Dar a conviețui cu ceva nu este același lucru cu a fi vindecat de acel lucru. Este ca și cum ai pune un plasture peste o rană adâncă, fără să o tratezi corespunzător. La suprafață poate arăta mai bine, însă de desubt infecția continuă să se răspândească. Există ceva mult mai periculos care se petrece în multe vieți: sângerarea tăcută. Cunoști această realitate? Este atunci când răni profunde ale sufletului rămân deschise, secându-ne zi de zi puterea vitală, dar atât de subtil încât nici nu ne dăm seama. Ne pierdem energia, motivația, bucuria și nu reușim să identificăm exact de ce. Astăzi vreau să împărtășesc cu tine un adevăr transformator pe care l-am descoperit de-a lungul anilor umblând alături de oameni răniți. Dumnezeu este Cel care vindecă, nu timpul. Timpul fără Dumnezeu este doar cronologie goală. Însă atunci când îl invităm pe Domnul să atingă rănile noastre cele mai adânci, se petrece ceva supranatural. Poate că trăiești cu sângerări interioare de ani de zile, crezând că este normal, că face parte din viață. Poate că te-ai mulțumit cu o versiune diminuată a ceea ce ești cu adevărat. Dar Dumnezeu are mult mai mult pentru viața ta. În cuvintele care urmează, vom descoperi împreună cum să identificăm aceste sângerări tăcute și, mai important, cum să permitem ca Dumnezeu să aducă vindecare deplină sufletului tău. Pregătește-ți inima, pentru că drumul tău de restaurare începe acum. De ce insistăm să credem că timpul rezolvă totul? Această minciună subtilă a ținut milioane de oameni captivi în închisori emoționale, așteptând o vindecare care nu sosește niciodată. Timpul nu este medic, nu este terapeut, nu este vindecător. Timpul este doar o măsură, un cronometru care avansează necruțător. Când psalmistul David a strigat în Psalmul 30, versetul 2, Doamne, Dumnezeul meu, către Tine am strigat după ajutor și Tu m-ai vindecat. El nu a spus, timpul m-a vindecat. El a recunoscut limpede adevărata sursă a restaurării sale. David înțelegea ceva ce generația noastră a pierdut. Vindecarea vine de sus, nu din calendar. Gândește-te la o rană fizică adâncă. Dacă pur și simplu aștepți să treacă timpul fără tratament medical adecvat, ce se va întâmpla? Rana poate chiar să formeze o crustă, dar de desubt va rămâne infectată, provocând complicații grave. La fel se întâmplă cu rănile sufletului. Ele au nevoie de atingerea divină, de intervenția supranaturală a celui care a creat fiecare fibră a ființei noastre. Timpul ne poate învăța să mascăm mai bine durerea, să dezvoltăm mecanisme de apărare mai sofisticate, să ne prefacem că suntem bine, dar prefăcătoria nu înseamnă vindecare. A ascunde nu înseamnă a fi sănătos. A îndura nu înseamnă a fi restaurat. Dumnezeu ne invită la ceva revoluționar, să aducem rănile noastre cele mai profunde în mâinile sale pricepute. El nu oferă doar alinare temporară sau tehnici de supraviețuire. El oferă vindecare deplină, restaurare totală, reînnoire autentică. Când îl inviți pe Dumnezeu în durerile tale cele mai intime, se petrece ceva supranatural. El nu doar oprește sângerarea, El regenerează ceea ce a fost pierdut. Nu doar cicatrizează, El întărește. Nu doar ușurează, El transformă. Diferența este radicală. Timpul lasă cicatrice. Dumnezeu îndepărtează chiar și urmele.
timpul învață resemnarea. Dumnezeu aduce speranță reînnoită. Timpul oferă resemnare. Dumnezeu oferă restaurare. Dar pentru a experimenta această vindecare divină, trebuie să încetăm să mai așteptăm vremea și să începem să-L căutăm pe cel etern. Trebuie să ne schimbăm încrederea din cronometru, încredințându-ne Creatorului. Te-ai trezit vreodată simțindu-te inexplicabil de epuizat, deși ai dormit suficiente ore? Te-ai întrebat de ce puterile tale par să se scurgă mai repede decât ar trebui? Poate că experimentezi ceva ce numesc sângerarea tăcută a sufletului. Sângerarea tăcută este ca un robinet care picură în miez de noapte. Sunetul este aproape imperceptibil, dar odată cu trecerea timpului, irosește litri prețioși de apă. Tot astfel, răni netratate din interiorul nostru ne drenează constant energia vitală, bucuria, capacitatea de a iubi și de a fi iubiți. Acest tip de sângerare nu apare la analize medicale, nu lasă pete vizibile pe hainele noastre. Însă efectele sale sunt devastatoare, o oboseală inexplicabilă pe care odihna nu o rezolvă, o iritabilitate care izbucnește din senin, o senzație constantă că ceva nu este în regulă, chiar și când, la suprafață, totul pare bine. Imaginează-ți un butoi cu apă având o crăpătură aproape invizibilă la bază. Zi după zi, picătură cu picătură, apa se scurge. Proprietarul nu înțelege de ce trebuie să umple butoiul mai des. Ar putea chiar să dea vina pe căldura excesivă sau pe evaporare. Dar adevărul este că există o fisură care trebuie astupată. Mulți dintre noi trăim ca butoaie crăpate. Investim energie în relații, muncă, vise, dar ne simțim constant goi. Căutăm mai multe experiențe, mai multe realizări, mai multe relații, încercând să umplem butoiul, fără să ne dăm seama că problema nu este cantitatea de apă care intră, ci scurgerea care n-a fost niciodată reparată. Sângerarea tăcută fură mai mult decât energie fizică. Ea compromite capacitatea noastră de concentrare, făcând dificil să ne menținem atenția pe lucrurile importante. Intervine în pacea noastră interioară, lăsându-ne neîncetat neliniștiți, ca și cum am aștepta să se întâmple ceva rău. Această sângerare ne afectează relațiile în moduri subtile. Devenim mai defensivi, mai predispuși să interpretăm greșit intențiile altora. Răbdarea ni se epuizează mai repede. Capacitatea noastră de a dărui și de a primi iubire este compromisă. Vestea bună este că Dumnezeu vede fiecare picătură pe care o pierdem. El cunoaște fiecare rană ascunsă, fiecare crăpătură invizibilă din inima noastră. Și El are puterea nu doar să oprească sângerarea, ci să ne restaureze complet vitalitatea spirituală. Există o tendință periculoasă în cultura noastră, să ignorăm durerea internă ca și cum ar fi semn de slăbiciune. Am învățat să împingem sentimentele dificile sub covor, să zâmbim când sângerăm pe dinăuntru, să spunem sunt bine când ne prăbușim. Dar a ignora durerea spirituală este ca și cum a ignora martorul de avarie de pe bordul mașinii. Motorul poate continua să funcționeze o vreme, dar în cele din urmă, problema netratată va provoca daune ireparabile. Durerea este un semnal, nu un dușman. Ea ne avertizează că ceva necesită atenție urgentă. Povestea regelui Ozia ne învață o lecție puternică despre consecințele problemelor interne netratate. 2 Cronici 26:19 spune că atunci când Ozia s-a mâniat și s-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu, lepra i-a izbucnit pe frunte, în fața preoților. Ceea ce se petrecea în inima lui s-a manifestat în cele din urmă fizic. Ozia fusese un rege prosper, de succes militar, respectat de popor, dar prosperitatea lui exterioară ascundea o problemă internă în creștere, mândria. El a ignorat semnalele de alarmă din inima lui, iar rezultatul a fost devastator. Boala care l-a lovit nu era doar fizică,
era manifestarea externă a unei boli spirituale pe care refuzase să o trateze. Câți dintre noi trăim ca Ozia, funcționând bine la exterior, păstrând aparențele, împlinindu-ne îndatoririle, dar purtând în noi răni infectate care refuză să fie tratate? Mândria, amărăciunea, resentimentul, necredința, aceste boli spirituale netratate găsesc întotdeauna o cale de a se manifesta. Uneori manifestarea apare prin boli fizice inexplicabile, alteori prin relații care se deteriorează fără motiv aparent. Poate fi prin sabotarea inconștientă a oportunităților sau prin tipare destructive care se repetă în viața noastră. Costul ignorării durerii este întotdeauna mai mare decât costul confruntării ei. Este mai dureros să trăiești cu o rană infectată decât să o tratezi corespunzător. Este mai distrugător să păstrezi probleme interne nerezolvate decât să le aduci la lumină pentru a fi vindecate. Dumnezeu nu ne-a dat durerea ca să ne tortureze, ci ca să ne alerteze. Când simțim disconfort emoțional sau spiritual, El ne invită să ne oprim și să fim atenți. El vrea să vindece, dar mai întâi are nevoie să recunoaștem că avem nevoie de vindecare. Înțelepciunea constă în a răspunde rapid la semnalele de alarmă pe care Dumnezeu le pune în inima noastră, înainte ca probleme mici să devină crize devastatoare. Vindecarea începe cu un cuvânt pe care cultura noastră a învățat să-l evite: adevăr. Nu adevărul superficial pe care îl împărtășim întreagă, ci adevărul profund, brut, uneori dureros despre ceea ce se petrece cu adevărat în interiorul nostru. Mulți dintre noi am devenit experți în autoînșelare. Am dezvoltat narațiuni convingătoare despre motivul pentru care ne simțim într-un fel anume. Am creat scuze elaborate pentru tiparele noastre destructive și ne-am convins că anumite răni nu sunt chiar atât de grave. Dar Dumnezeu nu poate vindeca ceea ce refuzăm să recunoaștem. El nu poate restaura ceea ce insistăm să ascundem chiar și de noi înșine. Vindecarea divină cere onestitate radicală, mai întâi cu noi înșine, apoi cu El. Luca 8 vorbește despre o femeie care suferise de un flux de sânge timp de 12 ani. 12 ani! Imaginează-ți să porți o problemă fizică și emoțională atâta vreme. Își cheltuise tot ce avea pe medici, dar niciunul nu-i putuse aduce vindecare. Probabil unii chiar au făcut-o să se simtă mai rău. Însă, când a auzit despre Isus, ceva s-a trezit în inima ei. Nu a așteptat o programare oficială, nu și-a pregătit un discurs elaborat. Într-un act de credință disperată, s-a apropiat pe la spate și a atins marginea hainei lui. Ce s-a întâmplat apoi este fascinant. Isus nu doar a vindecat-o, El a chemat-o să se expună. Cine m-a atins? A întrebat El. Femeia ar fi putut rămâne tăcută, mulțumită cu vindecarea secretă, dar Luca spune că ea a venit tremurând și s-a aruncat înaintea lui, declarând în fața întregului popor motivul pentru care l-atinsese și cum fusese vindecată pe loc. De ce a făcut Isus asta? De ce să expună public ceva ce ar fi putut rămâne privat? Fiindcă vindecarea deplină cere mai mult decât miracolul fizic, cere recunoașterea onestă a stării noastre și a sursei restaurării noastre. Când ne ascundem rănile chiar și după ce sunt vindecate, rămânem prizonieri ai rușinii. Când le aducem la lumină, experimentăm nu doar vindecare, ci libertate totală. Adevărul este că a recunoaște onest zonele în care încă sângerăm nu este semn de slăbiciune. Este primul pas curajos spre libertate. Dumnezeu cunoaște deja fiecare rană, fiecare durere, fiecare zonă frântă din viața noastră. Onestitatea noastră nu-L surprinde, ea doar deschide ușa pentru ca El să facă ceea ce dorește cel mai mult, să ne vindece complet. Există o barieră aproape invizibilă care împiedică mii de oameni să experimenteze vindecarea pe care Dumnezeu vrea să o dea: rezistența.
Nu rezistența evidentă, ci aceea subtilă, aproape inconștientă, care ne face să dăm înapoi exact atunci când ar trebui să ne apropiem. Rezistența se manifestă în moduri sofisticate. Spunem că vrem să fim vindecați, dar când Dumnezeu începe să atingă rănile cele mai adânci, găsim scuze ca să nu pătrundem mai profund. Ne rugăm cerând vindecare, dar opunem rezistență procesului pe care vindecarea îl cere. Căutăm alinare, dar evităm transformarea. În Matei 12:13, Iisus întâlnește un om cu o mână uscată. Vindecarea era acolo, disponibilă, dar Iisus nu a atins pur și simplu omul. I-a dat o instrucțiune care părea imposibilă. Întindeți mâna. Imaginează situația. Mâna era uscată, probabil atrofiată de ani de nefolosire. A o întinde ar fi însemnat să-și expună deformarea în fața tuturor. Recunoașterea publică a limitării sale, un act de vulnerabilitate totală. Dar omul a făcut ceva revoluționar. A încetat să mai reziste. Nu a argumentat imposibilitatea sarcinii. Nu i-a cerut lui Iisus să facă totul în timp ce el rămânea pasiv. Pur și simplu a ascultat, chiar și atunci când ascultarea părea imposibilă, și în momentul în care rezistența lui a încetat, vindecarea s-a produs. El a întins-o și mâna s-a făcut sănătoasă ca cealaltă. Vindecarea nu a venit înainte de ascultare, a venit prin ascultare. Mulți dintre noi ne rugăm, Doamne, vindecă-mi rana, dar când El ne cere să ne întindem mâna uscată, să iertăm pe cei ce ne-au rănit, să confruntăm tipare destructive, să abandonăm mecanisme de apărare familiare, noi opunem rezistență. Rezistența pare să ne protejeze, dar de fapt ne ține captivi. Ne convinge că este mai sigur să ne ascundem rănile decât să le expunem pentru vindecare. Ne șoptește că durerea familiară e mai bună decât incertitudinea transformării. Dar Dumnezeu nu poate vindeca ceea ce refuzăm să predăm. El nu poate restaura ceea ce insistăm să controlăm. Vindecarea începe în clipa în care încetăm să ne luptăm cu procesul și începem să cooperăm cu el. A ne preda nu înseamnă a renunța, este înțelepciune. Vulnerabilitatea nu este slăbiciune, este curaj. Când în cele din urmă lăsăm garda jos și îi permitem lui Dumnezeu să atingă exact locul care doare cel mai mult, descoperim că mâinile Lui sunt infinit mai blânde decât temerile noastre ne-au făcut să credem. Vindecarea te așteaptă de cealaltă parte a rezistenței tale. Ce refuzi să-i predai lui Dumnezeu astăzi? Aceasta poate fi cea mai incomodă întrebare pe care ai întâlnit-o vreodată. Chiar vrei să fii vindecat? Înainte să răspunzi automat da, gândește-te că Iisus a pus exact această întrebare unui om care fusese bolnav de 38 de ani. În Ioan capitolul 5, versetul 6, îl găsim pe Iisus lângă scăldătoarea Betesda, înconjurat de o mulțime de oameni bolnavi. Era acolo un bărbat care zăcea neputincios de aproape 4 decenii. Iisus se apropie de el și, surprinzător, nu îi oferă vindecarea pe loc. În schimb, îi pune o întrebare ce pare evidentă. Vrei să fii sănătos? De ce ar întreba Iisus ceva atât de aparent evident? Pentru că el știa ceva ce noi adesea ignorăm. Nu toți cei care spun că vor vindecare sunt cu adevărat dispuși să plătească prețul vindecării. Există o ciudată zonă de confort în durerea familiară. După ani de conviețuire cu anumite răni, ele devin parte din identitatea noastră. Știm cum să navigăm viața cu ele. Ne dezvoltăm rutine, așteptări reduse și chiar beneficii secundare pe care condiția ni le oferă. Gândește-te, omul de lângă scăldătoare petrecuse aproape 4 decenii fiind îngrijit de alții. Starea lui îi garanta atenție, compasiune și poate chiar întreținere prin caritatea celorlalți. Vindecarea ar fi însemnat răspundere deplină pentru propria lui viață, ceva ce nu experimentase de 10 de ani.
Mulți dintre noi dezvoltăm o relație complexă cu rănile emoționale. Ele devin scuze convenabile ca să nu riscăm, să nu încercăm, să nu ne angajăm pe deplin. Nu pot să am încredere din cauza a ceea ce mi s-a întâmplat. Nu pot iubi pe deplin din cauza rănilor mele. Nu pot visa măreț din cauza trecutului meu. Aceste afirmații pot fi adevărate, dar pot deveni și închisori pe care alegem să le ținem zăvorâte. Vindecarea ne-ar forța să abandonăm aceste scuze familiare și să ne asumăm responsabilitatea deplină pentru viitorul nostru. Vindecarea autentică cere curajul de a abandona versiunea rănită a sinelui, chiar dacă această versiune a devenit confortabil de familiară. Înseamnă să lași în urmă identitatea de victimă și să îmbrățișezi identitatea de biruitor. Înseamnă să schimbi siguranța limitării cunoscute pe aventura plenitudinii necunoscute. Când Iisus te întreabă dacă vrei să fii vindecat, El te întreabă dacă ești dispus să părăsești zona ta de confort dureroasă și să pornești aventura de a descoperi cine ești cu adevărat când ești pe deplin restaurat. Răspunsul tău va hotărî dacă vei continua să vizitezi scăldătoarea sau te vei ridica și vei umbla în libertate deplină. Unul dintre cele mai dificile adevăruri de acceptat în procesul vindecării este acesta. Unele persoane din viața noastră au contribuit la rănile noastre și pot continua să fie toxice dacă nu stabilim limite sănătoase. Iar persoana cea mai greu de limitat este tocmai cea mai apropiată de noi. Biserica propagă uneori o minciună subtilă, că a iubi înseamnă a accepta orice comportament, că a ierta înseamnă a permite altora să ne rănească în continuare, că a fi creștin înseamnă a fi preș emoțional pentru toată lumea. Dar aceasta nu este dragoste adevărată, este codependență deghizată în spiritualitate. Neemia s-a confruntat exact cu acest dilema. În Neemia, capitolul 6, versetul 3, când dușmanii încercau să-l distragă de la reconstruirea zidurilor Ierusalimului, el a răspuns: fac o lucrare mare și nu pot să cobor. Neemia a înțeles că protejarea lucrării pe care Dumnezeu o pusese în mâinile lui era mai importantă decât a mulțumi oameni care nu îi voiau cu adevărat binele. Zidurile pe care Neemia le construia nu erau doar fizice, erau și spirituale. El ridica limite clare între ceea ce era sacru și ceea ce era profan, între ceea ce zidea și ceea ce dărâma. Și aceasta a cerut curajul de a spune nu celor care așteptau acces nelimitat la viața și energia lui. Iisus, cel mai mare exemplu al nostru, a stabilit și el limite clare. Ioan, capitolul 2, versetul 24, ne spune că Iisus nu se încredea în ei pentru că îi cunoștea pe toți. Chiar dacă era înconjurat de mulțimi care îl urmau, Iisus știa să deosebească pe cei care căutau cu adevărat transformare de cei ce voiau doar să profite de bunătatea lui. Iisus îi iubea pe toți, dar nu se dăruia emoțional tuturor. Avea pe cei 12 ucenici, pe cei 3 apropiați și momente de singurătate cu Tatăl. Știa că a iubi nu înseamnă a fi disponibil 24 de ore pentru orice cerere emoțională. Problema e că stabilirea de limite cu persoane apropiate poate părea lipsă de dragoste, mai ales când acele persoane știu exact ce butoane să apese ca să ne facă să ne simțim vinovați. După tot ce am făcut pentru tine, dacă m-ai iubi cu adevărat, te-ai schimbat, nu mai ești aceeași persoană. Dar iată adevărul eliberator. Poți iubi pe cineva profund și totuși să-ți protejezi inima de comportamentul destructiv al acelei persoane. Poți ierta de plin și totuși să stabilești consecințe clare pentru comportamente inacceptabile. Limitele sănătoase nu sunt ziduri ale amărăciunii, sunt garduri ale înțelepciunii. Ele nu exclud dragostea, o protejează, nu împiedică relațiile, le fac posibile în mod sănătos. Diferența stă în motivație,
Limitele născute din amărăciune urmăresc să pedepsească. Cele născute din înțelepciune urmăresc să protejeze. Unele sunt ridicate cu ură, altele sunt construite cu dragoste. Dragoste de sine sănătoasă și dragoste autentică pentru celălalt. Pentru că uneori, cel mai plin de dragoste gest pe care îl poți face pentru cineva este să încetezi să-i mai permiți să te rănească. Nu toate relațiile pot fi rupte ori evitate. Copiii nu-și pot abandona pur și simplu părinții toxici. Părinții nu-și pot arunca la o parte copiii problematici. Soții devotați căsniciei nu pot fugi la prima dificultate. Cum stabilim atunci limite sănătoase în relații inevitabile? Răspunsul stă în înțelepciune, nu în severitate. Iosif, în Vechiul Testament, ne oferă un exemplu puternic despre cum să gestionăm rudele ce ne-au rănit profund. Frații lui îl vânduseră ca sclav, îi distruseseră tinerețea și îi frânseseră inima tatălui prin minciuni. Ani mai târziu, când Iosif era într-o poziție de putere în Egipt, frații lui au apărut cerând ajutor. Iosif ar fi putut să se răzbune, să-i respingă complet. Dar în loc a ales un alt drum. În Geneza, capitolul 44, versetele 1 și 2, vedem că Iosif testează inima fraților înainte de a li se descoperi. Nu a fost naiv, dar nici crud. Le-a oferit ocazia să dovedească o schimbare reală. Aceasta este înțelepciunea de care avem nevoie în relații apropiate complicate, nici naivitate, nici cruzime, ci discernământ plin de dragoste. Iosif își iubea frații, dar nu a avut încredere în ei automat. A creat ocazii ca ei să dovedească schimbarea. În relații inevitabile, limitele sănătoase pot include controlul cantității de informație personală împărtășită, stabilirea unor ore specifice pentru contact, definirea subiectelor de discuție inacceptabile și crearea unor consecințe clare pentru comportamente destructive. De pildă, poți să-ți iubești tatăl, dar să hotărăști că nu vei mai discuta alegerile tale de viață cu el dacă este constant critic. Poți avea grijă de mama ta vârstnică, dar să stabilești că nu vei tolera abuzul verbal în acest proces. Cheia este să comunici aceste limite cu claritate și dragoste, nu cu mânie sau resentiment. Tată, te iubesc, dar atunci când îmi critici deciziile, mă simt lipsit de respect. Dacă acest lucru continuă, va trebui să încheiem conversația și să o reluăm mai târziu. Limitele sănătoase în relațiile apropiate înseamnă, de asemenea, să avem așteptări realiste. Nu poți forța pe nimeni să se schimbe, dar poți controla modul în care răspunzi comportamentului acelei persoane. Nu poți vindeca răni pe care alții refuză să le recunoască, dar îți poți proteja propria inimă în timp ce continui să iubești. Uneori, restaurarea relațiilor apropiate este posibilă când ambele părți sunt dispuse să crească. Alteori, relația trebuie să existe în limite permanente pentru a fi sustenabilă. Și în cazuri rare poate fi nevoie de o îndepărtare temporară pentru a-ți păstra sănătatea mentală și a-i permite lui Dumnezeu să lucreze în inimile implicate. Înțelepciunea constă în a discerne care situație se aplică cazului tău și a avea curajul să acționezi, amintindu-ți mereu că scopul nu este pedeapsa, ci protecția a ta și a posibilității unui viitor relațional sănătos. Există o linie foarte subțire între a stabili limite sănătoase și a hrăni amărăciunea, iar mulți trec acea linie fără să-și dea seama. Diferența nu stă atât în ceea ce faci, cât în ceea ce porți în inimă în timp ce faci. Limitele sănătoase se nasc din iubire de sine și înțelepciune. Amărăciunea se naște din durere neprocesată și dorința de pedepsire. O persoană care stabilește limite sănătoase spune: mă iubesc suficient ca să nu permit acest comportament. O persoană amară spune: o să te fac să plătești pentru ce mi-ai făcut.
Amărăciunea e ca și cum ai bea o travă, așteptând ca celălalt să moară. Ea erodează sufletul din interior, transformându-ne în aceleași persoane toxice de care încercăm să ne protejăm. Începem stabilind limite din iubire și ajungem să ridicăm ziduri din ură. Poți ști dacă limitele tale devin amărăciune ascultându-ți gândurile. Limitele sănătoase sunt însoțite de rugăciune pentru persoană, dorință sinceră pentru binele ei și tristețe, nu mânie, pentru nevoia limitei. Amărăciunea vine cu fantezii de răzbunare, bucurie pentru suferința celuilalt și împietrire progresivă a inimii. Vindecarea autentică cere să ne procesăm durerea cu Dumnezeu înainte de a stabili limite cu oamenii. Când stabilim limite încă sângerând emoțional, e aproape imposibil să o facem fără a contamina procesul cu resentiment. De aceea ordinea e crucială. Întâi vindecare cu Dumnezeu, apoi limite cu oamenii. Mai întâi ne procesăm durerea în rugăciune, apoi stabilim protecții practice. Mai întâi găsim pacea interioară, apoi creăm pace exterioară. Iertarea este esențială în acest proces, dar iertarea nu înseamnă a tolera abuzul continuu. Poți ierta pe cineva complet și totuși decide că nu este sigur sau înțelept să rămâi aproape de acea persoană. Iertarea înseamnă să eliberezi datoria emoțională. Limitele înseamnă să-ți protejezi viitorul. Iisus i-a iertat pe cei ce l-au răstignit, dar asta nu înseamnă că ar fi ales să-și petreacă vacanța la casa lui Pilat. Iertarea și înțelepciunea relațională pot și trebuie să coexiste. Harul este și el fundamental. Toți suntem oameni răniți care uneori îi rănesc pe alții. Persoana care azi are nevoie de limite în viața ta, poți fi chiar tu mâine în viața altcuiva. Această smerenie ne ține departe de superioritatea spirituală și aproape de compasiunea autentică. Când stabilim limite cu har, ne rugăm regulat pentru persoană, nu vorbim de rău inutil și rămânem deschiși la restaurare dacă are loc o schimbare reală. Menținem inima moale chiar când poziția noastră e fermă. Scopul final nu este să trăim izolați în spatele unor ziduri de netrecut, ci să creăm un spațiu sigur în care relațiile sănătoase să înflorească, iar cele toxice să poată fi transformate sau, dacă e necesar, ținute la distanță sigură. La capătul tuturor strategiilor, tuturor limitelor și al tuturor eforturilor omenești, există un adevăr ce trebuie înțeles profund. Oamenii te vor dezamăgi? Nu ocazional, nu rar, ci inevitabil. Chiar și cei mai buni oameni, cu cele mai bune intenții, în zilele lor cele mai bune, sunt tot limitați, falibili și incapabili să-ți împlinească pe deplin nevoile cele mai adânci. Acesta nu este un adevăr pesimist, ci eliberator. Când încetăm să mai așteptăm ca oamenii să fie sursa noastră de siguranță emoțională, încetăm să ne mai simțim constant dezamăgiți de ei. Când încetăm să punem așteptări divine în inimi omenești, găsim pacea care nu depinde de performanța altora. Dumnezeu nu a intenționat niciodată ca alți oameni să fie sursa noastră primară de validare, siguranță sau valoare. El a proiectat în inima noastră un gol pe care doar El îl poate umple. Când încercăm să forțăm oamenii să ocupe locul ce aparține doar lui Dumnezeu, creăm relații sufocante și așteptări imposibile. Adevărata libertate vine când identitatea, valoarea și siguranța noastră sunt ancorate ferm în Dumnezeu. Când știm cine suntem în El, nu mai avem nevoie ca alții să ne definească. Când ne găsim siguranța în promisiunile Lui, nu suntem clătinați de instabilitățile umane. Asta nu înseamnă că relațiile nu sunt importante. Înseamnă că, în sfârșit, ele pot fi sănătoase când nu poartă povara de a fi salvarea noastră emoțională. Putem iubi fără disperare, putem avea încredere fără naivitate și ne putem dărui fără să ne pierdem. Când Dumnezeu este stânca noastră, oamenii pot fi grădini, locuri frumoase de vizitat.
dar nu fundația pe care ne construim casa. Putem admira florile fără a depinde de ele pentru stabilitatea noastră. Putem gusta frumusețea fără ca pacea noastră să fie furată când se schimbă anotimpurile. Încrederea deplină în Dumnezeu înseamnă că și când suntem trădați avem un refugiu sigur. Când suntem respinși, identitatea noastră rămâne intactă. Când suntem abandonați, nu rămânem orfani, pentru că avem un Tată care nu ne părăsește și nu ne lasă niciodată. Acum e momentul să-i permiți lui Dumnezeu să atingă rănile cele mai adânci din inima ta. Închide ochii, inspiră adânc și pregătește-te să experimentezi puterea transformatoare a rugăciunii de vindecare. Dumnezeul care te-a creat este gata să te restaureze complet. Tată Ceresc, vin înaintea tronului tău de har în acest moment, recunoscând că tu ești singurul care poate vindeca pe deplin ceea ce este frânt în viața mea. Mărturisesc că am încercat să-mi vindec singur rănile, că am așteptat ca timpul să rezolve ceea ce doar mâinile tale pot atinge. Astăzi aleg să-mi pun toată încrederea în tine. Doamne, îți predau fiecare domeniu din viața mea care sângerează tăcut. Tu cunoști fiecare rană ascunsă, fiecare durere purtată în secret, fiecare crăpătură din inima mea care îmi drenează forța vitală. Nimic nu ți este ascuns, iar astăzi aleg să aduc totul la lumina prezenței tale. Iartă-mă pentru că am opus rezistență procesului tău de vindecare. Iartă-mă că am preferat durerea familiară în locul transformării necunoscute. Rup acum toată rezistența din inima mea și declar că vreau să fiu vindecat complet, indiferent ce va cere asta de la mine. În numele lui Isus, declar libertate peste mintea mea de gândurile chinuitoare care îmi fură pacea. Declar restaurare peste capacitatea mea de a avea încredere, de a iubi, de a visa din nou. Poruncesc amărăciunii să părăsească inima mea acum și te invit, dragoste perfectă, să umpli fiecare spațiu ocupat de durere. Tată, îți dau permisiunea să stabilești limite sănătoase în viața mea. Dă-mi înțelepciune să deosebesc relațiile care zidesc de cele care distrug. Învață-mă să iubesc fără să mă pierd, să iert fără să fiu naiv, să-mi protejez inima fără să o împietresc. Declar că identitatea mea nu stă în ceea ce cred alții despre mine, ci în ceea ce spui tu despre mine. Declar că siguranța mea nu stă în oameni, ci în promisiunile tale eterne. Declar că pacea mea nu depinde de circumstanțe, ci de prezența ta constantă în viața mea. Doamne, restaurează-mi capacitatea de a visa. Restaurează-mi energia emoțională. Restaurează-mi bucuria autentică. Unde era gol, adu plenitudine. Unde era frică, adu credință. Unde era disperare, adu speranță reînnoită. Binecuvântează fiecare persoană care a contribuit la durerea mea. Lucrează în inimile lor așa cum lucrezi în a mea. Fă ca vindecarea noastră să fie parte dintr-o mișcare mai mare de restaurare pentru generația noastră. Protejează-mi familia de atacuri spirituale. Ridică un zid de protecție în jurul copiilor mei, al soțului sau soției mele, al părinților mei. Fă ca vindecarea pe care o primesc astăzi să se extindă ca valuri de binecuvântare peste toți cei pe care îi iubesc. Îți mulțumesc, Tată, pentru că știu că ai auzit această rugăciune. Îți mulțumesc pentru că puterea ta este eliberată în viața mea chiar acum. Nu voi pleca din acest loc la fel cum am venit. Declar că vindecarea mea începe acum, în numele puternic al lui Isus. Amin. Dacă acest mesaj ți-a atins inima astăzi, dacă ai simțit că Dumnezeu îți vorbește direct situației tale, te încurajez să faci ceva important. Împărtășește acest mesaj. Există cineva în viața ta care are nevoie să audă exact ceea ce tocmai ai auzit. Lasă mai jos un comentariu povestind cum te-a atins Dumnezeu astăzi. Mărturia ta poate fi exact cuvântul de care cineva are nevoie pentru a face primul pas spre vindecare. Uneori, simplul fapt de a ști că nu suntem singuri în călătoria noastră face toată diferența.
Dacă nu te-ai abonat încă la canalul nostru, fă-o chiar acum. În fiecare săptămână împărtășim cuvinte de încurajare, rugăciuni puternice și învățături care îți vor întări umblarea cu Dumnezeu. Activează clopoțelul pentru a nu rata niciun mesaj care îți poate transforma viața. Amintește-ți, vindecarea ta nu este doar despre tine. Când ești vindecat, devii un instrument de vindecare în viața altora. Când ești restaurat, porți în tine puterea de a restaura. Dumnezeu vrea să folosească povestea ta de biruință pentru a încuraja inimi care încă sângerează. Fie ca pacea lui Dumnezeu, care întrece orice înțelegere, să-ți păzească inima și mintea în Hristos Iisus. Fie să pleci din acest moment știind că nu mai ești aceeași persoană care erai când ai început să citești. Vindecarea ta a început și va fi deplină. Dumnezeu să te binecuvânteze cu putere.